Numele meu este Gabriela Lucuțar. Sunt supranumită și Regina Întunericului. Oameni frumoși, la insistențele voastre, la rugămințile voastre, la mesajele voastre frumoase, eu vreau să vă răspund și să vă răsplătesc. Sunt emoționată. De ce? Pentru că n-aș fi făcut lucrul acesta. Nu am timp, sunt o femeie foarte ocupată, sunt o femeie de afaceri. Sunt prietenă. Nu vreau să mă laud. Voi știți mai bine, voi mă lăudați și de aceea sunt eu așa de entuziasmată, pentru că nu mă așteptam să primesc de la voi atât de multe cuvinte frumoase, laude. Tot timpul voi spuneți că sunt puternică. Cu privire la lucrul acesta, vreau să vă arăt ce înseamnă o femeie puternică. Eu nu sunt puternică pentru că sunt mai specială decât alte femei. Nu. Eu sunt puternică pentru că am trăit o viață foarte tumultoasă și grea de copil. Și am vrut să-mi demonstrez în primul rând mie, pentru că despre asta este vorba, să ne demonstrăm nouă că putem. Și nu există, cum eu spun întotdeauna, nu există nu pot. Există, nu vreau, am chef acum. Toate femeile pot. Noi toate putem. Eu am să vă arăt puțin ce face Regina. Vă spuneam mai devreme că sunt mamă de 3 copii. Și aș vrea să împărtășim împreună, să împărtășesc de fapt cu voi câteva episoade la insistențele dumneavoastră și la iubirea pe care văd că mi-o purtați. Pentru că v-am arătat ce fel de om sunt, atât cât ați putut voi și cât am putut eu să arăt. Vreau mai departe să vedeți că Regina Întunericului, este o femeie puternică, o femeie de afaceri, este mamă. Este om ca și voi, care are trăiri, care are sentimente, care este empatică, care are multă lumină în suflet, care are eșecuri, trăiește, ca noi toți ceilalți, dezamăgiri din partea oamenilor, dar învățăm unii de la ceilalți. Întotdeauna când vorbesc pentru voi, despre mine, despre viața mea, despre intimitățile mele, despre copiii mei, despre afacerea mea, pe care o iubesc mai presus decât orice, am emoții. Eu sunt o femeie puternică, dar în același timp sunt o femeie cu principii și o femeie care este foarte sensibilă. Da. Și vreau să mă urmăriți. Pentru că eu consider că avem ce învăța unii de la ceilalți. Acum nu este vorba despre a învăța, ci despre a vă arăta cine sunt eu de fapt. Cum trăiesc eu o zi din viața mea. Și mi-ar plăcea să vă răsplătesc bunătatea voastră și am să vă răsplătesc cuvintele și laudele voastre la adresa mea, arătându-vă cum sunt eu de fapt.
oameni frumoși, din acest moment ne vom întâlni pe canalul meu de YouTube. Linkul îl găsiți mai jos în descriere. Vă pup și vă aștept pe YouTube. Mi se pare că este momentul să vă arăt cine este Regina de fapt și să vedeți câteva filmulețe și câteva episoade din viața ei, pentru că efectiv m-am plictisit și eu să-mi fac singură poze și să-mi postez poze pe Instagram, serios. Adică eu nu sunt aia. Eu vreau să vă arăt cine sunt eu de fapt și care este viața mea de zi cu zi. Vă pup și vă aștept pe YouTube.